Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului. Astăzi vreau să vă vorbesc despre proiecții. Pentru început, vă voi da definiția proiecțiilor, ce înseamnă ele din punct de vedere psihologic. În al doilea rând, vă voi explica care este mecanismul din spatele proiecțiilor noastre și apoi vă voi da câteva exemple de cum putem să detectăm momentul în care proiectăm ceva asupra cuiva și câteva insight-uri din perspectiva unui om care lucrează în această sferă spirituală, da? Care de multe ori face apel la fraza celebră: proiectezi, dragul meu, proiectezi, nu este despre mine, ești tu, eu sunt doar o oglindă, de care mă fac și eu însă vinovată, dar vă voi explica ce anume se ascunde în spatele acestei frazări atent alese de ale mele, da? Haideți să începem cu începutul. Pentru început vreau să vă dau definiția proiecțiilor. Proiecțiile, așa cum spune la catalog, da, reprezintă procesul de a plasa propriile emoții și sentimente asupra unei alte persoane, animal sau obiect. Aș putea adăuga eu și asupra unei situații, pentru că adesea interpretăm o anumită situație prin propriul nostru unghi de percepție, fără să ne gândim la ce este el de fapt, ce reprezintă acea situație de fapt. Bineînțeles, această teorie a proiecțiilor a evoluat de-a lungul anilor, începând cu psihanalistul Freud, după care a fost preluat și de Carl Jung și studenta acestuia, Marie-Louise von Franz. Freud a detectat faptul că una dintre pacientele sale, spre exemplu, se confrunta cu sentimente profunde de rușine, dar pe care nu le mărturisea, nu le lăsa la exterior și avea impresia că toată lumea din jurul ei o bârfește sau că o vorbește pe la spate. Carl Jung a analizat și el acest proces și și-a dat seama că mai există încă o componentă pe care ar putea să o adauge acestui studiu, și anume faptul că omul, atunci când se confruntă cu ceva necunoscut, cu o persoană necunoscută, o situație necunoscută, încearcă să cartografieze rapid, să mapeze pentru a înțelege mult mai bine necunoscutul, proiectând propriile sale emoții. De aceea foarte mulți dintre noi avem tendința să găsim un cățeluș ca fiind foarte drăgălaș atunci când este puiuț, dar să ne temem de el atunci când este matur, când este mare, când își arată colții, da? Pentru că, de fapt, proiectăm propriile noastre neputințe. Ne uităm la ochii lui și spunem: are niște ochi miloși, are niște ochi blânzi. De fapt, este propria noastră milă de sine sau propria noastră blândețe pe care o vedem reflectată în acel animăluț. Acestea sunt perceptele generale și conceptul în mare despre ce înseamnă proiecțiile. Dar care este mecanismul care se ascunde în spate? Un mecanism pe care eu îl corelez foarte ușor cu sfera spirituală. În momentul în care noi ne naștem pe acest pământ, venim ca un suflet care este complet, întreg, da? Suntem desăvârșiți. Ce înseamnă completul și întregul? Înseamnă că o bulă de lumină a descins în lumea duală. A ales să guste din mărul sau din fructul pomului cunoașterii al binelui și al răului și să vadă lumea prin intermediul celor două polarități. Astfel, se ridică copilul copăcel la casa părinților săi și descoperă că primește mai multă afecțiune pentru anumite atribute și anumite acțiuni pe care le face sau anumite cuvinte pe care le rostește, dar primește pedeapsă sau este deprivat de iubire și afecțiune în momentul în care face alte acțiuni care se pare că nu sunt în asentiment cu cei din jur. Pe scurt, am mai exemplificat prin acest model și la materialul meu despre umbre, pe care vă sugerez să-l urmăriți în cazul în care nu l-ați văzut. Noi venim precum acest cerc, da? Compleți, desăvârșiți. În interiorul nostru se află aspecte negative și aspecte pozitive, pentru că așa sunt ele percepute în lumea duală. Ele sunt nicicum de fel, dar noi le atribuim un anumit coeficient, da? Coeficientul bunătății, coeficientul răutății din noi. Care sunt acele aspecte pe care adesea părinții le resping în comportamentul copiilor lor? Le spun că nu este bine să fii furios, nu este bine să fii agresiv, nu este bine să ai gelozie față de fratele tău mai mare sau față de frățiorul tău mai mic, că adesea fratele mai mare este foarte gelos pe cel care a venit în familie ca să fure afecțiunea părinților lui de care el s-a bucurat pe deplin înainte de nașterea acestuia. Apoi nu este bine să fim invidioși, nu este bine să fim proști, să avem note bune, să excelăm, să avem succes în viață și așa mai departe, și ni se tot aduc tot felul de situații din acestea prin care se manifestă respingerea celor din jur a noastră, pentru că
avem anumite lucruri în noi care nu sunt acceptabile, da? Nu sunt tolerate. Așa că dăm la o parte frica, dăm la o parte rușinea, dăm la o parte apatia, lenea, indolența, puturoșenia, cum vreți să-i mai spuneți, dăm la o parte slăbiciunile noastre, încercăm să le ascundem atunci când nu știm să facem ceva și spargem borcanele, vine repede mama cu o mână în șold și copilul ce face? Nu eu am făcut, sora mea a făcut-o, da? Deci nu-și mai asumă faptul că el a fost neîndemânatic, nu-și mai asumă faptul că el a fost nepriceput sau că i-a scăpat paharul din mână. Și începem să mascăm, să dăm vina pe altul pentru propriile noastre slăbiciuni și neajunsuri sau vulnerabilități. Totodată am scris aici neputință, insucces și bădărănie, da? Pentru că am ținut morții să inserez acest aspect aici. Cu toții putem fi și bădărani când suntem mici, nu în sensul rău al cuvântului. Copilul nu clocește să fie bădăran, pur și simplu se duce și îmbrâncește un alt bebeluș care stă în groapa cu nisip sau dă cu șutul într-o găletușă de plastic care zace pe plajă, da? Care nu-i aparține. Acest aspect nu este rău per se, pentru că copilul nu a ticluit, nu a urzit, nu a făcut acel lucru cu o rea intenție, cu un gând rău presetat de dinainte, ci pur și simplu face lucrurile astea pentru că testează și descoperă această lume făcând tot felul de lucruri. Îi se spune, nu este bine să fim bădărani, nu este bine să fim mojici, nu este bine să stricăm bunurile altuia. Și ulterior, această bădărănie este foarte, foarte judecată la cei din jurul nostru. Vai, este un bădăran, ăla e un necioplit, e un mizerabil, e un nesimțit. Da? Am inserat acest cuvânt pentru că este foarte frecvent acuzat și judecat de cei din jur, sau poate mi se pare doar mie pentru că este probabil ceva ce judec eu. În mod sigur. O să vă explic la final și care sunt lucrurile pe care le judec eu, pentru că și eu am această existență umană, am și eu umbrele mele, am proiecțiile mele cu nemiluita. Totodată, proiecțiile noastre nu sunt numai negative, sunt și aspecte pozitive, da? Aspecte pozitive precum iubirea, generozitatea, ce am mai scris aici, inspirație, frumusețe, succes, respect, empatie, curaj, deschidere, admirație, inteligență, cunoaștere, pozitivitate. Toate aceste lucruri sunt aspecte cu care noi ne naștem. Bineînțeles că ele sunt mult mai multe, eu am enumerat câte mi-au încăput în foaie și am încercat să exemplific cu lucruri cu care chiar ne confruntăm în viața noastră de zi cu zi. Astfel, noi venim compleți în această lume. Dar, spunându-ni-se constant, nu este bine să fii obraznic, nu e bine să fii agresiv, nu mai bate și nu mai da cu șutul, nu mai da cu palma peste fundul mamaie, nu te duce să spargi nu știu ce obiecte, ți-am spus să ai grijă de mingea ta, de ce întotdeauna nu-ți pasă de lucrurile pe care noi le-am câștigat cu greu, știi câți bani a dat mami pe chestia asta? Și începi să devii foarte protectiv și foarte atent să nu cumva să mai arăți din vitrina întreagă ce ești, partea aceea care o deranjează pe mami, partea aceea care îl deranjează pe tati, partea aceea care o deranjează pe bunica, pe bunicul, apoi pe profesorii mei, apoi pe prietenii mei în grupul cărora eu vreau să mă afiliez. Da? Și tot așa, începem să ascundem toate acele lucruri pe care oamenii ni le-au imputat ca fiind negative. Și este o vorbă în engleză pe care am ținut să o notez aici. Este o vorbă care sună cam așa, out of sight, out of mind. Pe principiul vorbei românești, ochii cu care nu se văd se uită, dar ăsta este în cazul persoanelor, dar lucrurile pe care noi nu le vedem, ni le scoatem complet din atenție, ni le scoatem complet din minte. Și exact acest lucru se produce cu toate aceste aspecte negative pe care copilul, pentru că le tot aruncă într-un sertar, le maschează. Afișează astfel la exterior doar aspectele pozitive și le acceptă ca fiind ale lui. Păi eu sunt un copil curajos, eu știu să fac de toate. Ați văzut că toți copiii trec la un moment dat în dezvoltarea lor prin eu pot, eu apăs pe butonul de la lift, fac eu, deschid eu ușa, mă duc eu să cumpăr ceva de la magazin, dă-mi mie, fac eu știu. Apoi merg, bineînțeles, prin instituțiile de învățământ, prin școală, prin grădinițe și așa mai departe și încep să învețe și acolo ce este adecvat și ce nu este adecvat. Și dezvoltă tot felul de capacități prin care să-și ascundă pornirile răutăcioase care există în continuare în ei, doar că ei nu le mai văd. Out of sight, out of mind, da? Așa că omul pe parcursul vieții își ia asupra lui numai calitățile. Atunci când judecăm pe cineva în general, dacă ar fi să spun, domnule, ăla este un prost, atunci ce cred despre mine?
Că sunt deștept, evident. Dacă spun, băi, ia uite-te și la țăranul ăla, atunci ce crede despre mine? Băi, eu sunt un om civilizat, de oraș, de cartier, crescut aici în București, născut și crescut în București, da? Și înseamnă că ne luăm toate acele aspecte pentru care noi am primit cândva afecțiune, am primit aprobare, am primit toleranță, am primit respect, am primit validare. Dar toate celelalte aspecte au dispărut undeva? Nu, sunt doar în negura umbrelor noastre. Și în lumea oamenilor spirituali se spune adesea, cu cât devii tu mai iluminat, cu cât devii tu mai trezit, cu atât energiile negative, arconii, draconienii, reptilienii vin să se înfrupte din energia ta. Nici pe departe. Sufletul, pentru că el a venit întreg, nu poate trăi parțial, fie și în lumea aceasta duală. Așa că el va căuta în permanență, răsturnasem foaia, în permanență să se întregească. Tu poate supraviețuiești în corp, ținând asupra ta doar părțile pozitive, dar sufletul tău nu supraviețuiește fiind doar o jumătate. El este parte din integralitate, el este parte din singularitate, el este parte din totalitate, el este parte din unul. Cine este unul? Dumnezeu. Noi suntem creați după chipul și asemănarea lui Dumnezeu, care este unul, adică indivizibil, da? Întreg, complet, total, dacă vreți. Sufletul, pentru că nu poate trăi parțial, ce o să facă? O să atragă în jurul nostru, precum un magnet, toate persoanele care sunt de pol opus a ceea ce noi afișăm la exterior. De aceea, chiar este un caz al unui tătic care se plângea că fetița lui, care se manifestă tot timpul ca fiind foarte politicoasă, nu facem așa, nu este corect ce faci, nu este bine să faci nu știu cum, și a educat fetița să aibă asupra ei numai aspecte pozitive și primul lucru pe care l-a remarcat în momentul în care a integrat-o în comunitate, adică la grădiniță, a remarcat că buliul acelei grupe sau copilul care era cel mai rău trage la fetița lui de zor. Vine la ea și o deranjează, vine la ea și o ciupește, vine la ea și îi dă cu piciorul și așa mai departe și era mâhnit peste măsură de ce dintre toți copiii numai pe fetița lui o lovește. Pentru că a decis acea fetiță în mintea ei să fie doar pozitivă. Și atunci când tu ești un pol pozitiv, ce atragi în viața ta decât negativul? Așa că, pe parcursul vieții, nu înțelegem și pace de ce sunt înconjurat doar de proști. Băi frate, trag proștii la mine ca musca la rahat. Era o vorba unui prieten, da? Sau, băi, pute lumea asta de incompetenți. Nimic nu merge bine în lumea asta. Eu sunt doar binele absolut, da? Cum adică să meargă bine? Guvernele noastre sunt pline de hoți. Numai hoți în țara asta. Și facem remarci din acestea care sunt în general foarte puternice, cu un impact foarte mare. Îi face și pe ceilalți care te ascultă să le clocotească sângele. Aceste lucruri pe care tu le remarci cel mai des sunt lucruri care țin tot de tine. Dar pentru că le-ai renegat atât de mult la tine însuți, nu faci decât să le proiectezi, precum niște raze de soare, la exterior. Dacă le proiectezi la exterior, le-ai lipit pe fețele celorlalți, așa cum spune definiția, sunt propriile tale emoții și sentimente, pe care le asociezi cu ceilalți, cu oameni, animale, situații, evenimente și le atragi în viața ta. Ele nu sunt atrase, au fost dintotdeauna în tine, doar că tu alegi să vezi pe chipul celuilalt ceva ce detești la tine însuți pentru a putea scuipa cu ușurință, pentru a judeca cu ușurință, pentru că pe tine însuți, oricât ai vrea, nu poți să mă scuip, da? Așa că, în realitatea noastră, cu cât ne ținem mai virtuoși, mai puri, nu există termen de comparație, ne considerăm superiori, da? Cu atât în preajma noastră se vor aduna inferiorii, plebea, netrebnicii. Și vom avea senzația că suntem întotdeauna izolați. De aceea, acesta este mecanismul proiecțiilor noastre și el se aplică cel mai profund în relațiile noastre. Vom avea tendința, în cazul în care ne considerăm o femeie super inteligentă, să spunem despre soț că este necioplit. Vom avea tendința să spunem despre partenerul nostru că nu este atent cu nevoile noastre. Pentru că eu, sunt foarte atentă. De câte ori mă duc undeva la shopping, mai întâi cumpăr lucruri pentru el.
Vom avea tendința să spunem că partenerul nostru este flușturatic, pentru că eu sunt foarte fidelă. Sunt o persoană care odată ce a intrat în relație nu se mai uită, domnule, după alții. Vom avea tendința să observăm că acela face toate lucrurile anapoda, pentru că eu le fac întotdeauna perfect. Eu atunci când mă așez să toc morcoveii mei pentru supă, întotdeauna îi curăț cu atenție, îi spăl, îi migălesc și îi arunc în supă doar când sunt cu bulețele perfecte, tăiate perfect. Ei bine, relația noastră poate să releve foarte multe aspecte despre umbrele noastre, despre ceea ce noi am aruncat în sertărașe, pe care nu vrem să le descuiem și pace. Dar, bineînțeles, dacă nu aveți o relație, toate aceste lucruri se văd în raporturile celelalte pe care le creați în viața voastră socială, în relațiile de muncă, în relațiile de familie, în relațiile cu cunoștințele și amicii voștri, da? Haideți să vedem cum pot să-mi descoper eu proiecțiile și mi-am notat eu aici o serie de întrebări. Câte sunt? 5 la număr, da? Spuneam eu că atunci când proiectez, nu știu că proiectez. Și să clarific ceva, absolut toată lumea proiectează, inclusiv eu proiectez. Proiectez, oameni buni, de dimineață și până seara. Toate lucrurile despre care vorbesc eu sunt propriile mele proiecții. Eu nu pot vorbi de ceva ce se află în afara experienței mele de viață. Nu pot vorbi despre ceva care se află pe o altă planetă, despre alte substanțe chimice, decât despre cele care sunt încorporate în propriul meu corp. Nu pot vorbi despre experiența altuia de viață, decât despre experiențele mele proprii. Pot doar să extrapolez, adăugând mai multă empatie și înțelegând lucrurile din mai multe unghiuri sau mai multe puncte de vedere, da? Așa că, să facem clar acest lucru, toată lumea proiectează. Și să reamintesc, proiectăm atât aspectele negative din noi, cât și aspectele pozitive din noi. Aspectele pozitive le proiectăm în general doar pe acelea pe care le evităm din frică, da? Pentru că sunt foarte multe calități pe care le vedem la oamenii din jurul nostru, dar pentru care nu ne adunăm curajul să le accesăm. Stăm acolo într-o zonă de stagnare, dar și aceste lucruri spun evident ceva despre noi înșine. Care sunt întrebările pe care eu le-am pregătit în acest sens? Prima întrebare este: ce mă enervează la alții? Și nu lucruri din acestea mărunte, mă enervează ceva acum și mâine, poimine și încă 10 ani de acum înainte nu mai am nicio problemă cu chestia asta. Ce mă enervează cel mai frecvent? Ce mă face să clocotesc de furie? Păi stau să mă gândesc, mă enervează că omul ăla este, nu știu, prost. Mă enervează că omul ăla este agresiv. Mă enervează că omul ăla își expune ideile cu prea multă tărie. Un lucru pe care l-am auzit și despre mine. Sau mă enervează că omul ăla este ridicol, n-are niciun simț al esteticului, se îmbracă alandala, da? Acest lucru spune ceva despre mine. Spune că eu am ales ca eu să nu fiu prost, să-mi arăt la exterior doar fațeta mea inteligentă. Spune despre mine că sunt un om care pune foarte mult preț pe înfățișarea sa în public, la exterior. Nu contează că eu acasă umblu în niște șalvari din aceea cu genunchii scoși și cu fundul lățit cât casa sau că am șosetele găurite, ci îmi relevă faptul că celălalt este defect, da? Dar dacă iau și mă gândesc ce mă enervează cel mai mult la ceilalți, aș putea să aduc această întrebare și să spun: când sunt eu așa cum este acel om enervant? Pentru că, să recunoaștem, cu toții avem momentele noastre de inteligență și avem și momentele noastre de prostie crasă. Nu putem fi inteligenți pe toate departamentele vieții. Vă pot demonstra lesne acest lucru, pentru că mulți mă admirați pentru felul în care vorbesc despre temele acestea spirituale, despre teme psihologice. Dar n-am nicio treabă cu contabilitatea. Sunt varză la tot ce ține de aspectele acestea ale muncii unui contabil sau poate sunt varză la cum să creezi o șină de tren sau cum se conduce un tramvai, da? Sunt foarte, foarte multe aspecte care mie îmi sunt complet străine. Acum, dacă eu mă întâlnesc cu un vatman și spun ești prost pentru că nu știi nimic despre suflet, este o prostie. Pentru că și eu sunt o proastă, pentru că nu știu nimic despre a fi vatman, da? Mergem mai departe. A doua întrebare, și puteți să le faceți aceste exerciții cu creionul pe hârtie ca să puteți să scanați mult mai ușor care sunt acele aspecte pe care voi le renegați și le reprimați din voi înșivă. Ce judec la alții? Ce judec cel mai des la alții? Păi îl judec pe ăla că nu-i place să ajute niciodată. Nu sare, domnule, să mă ajute și pe mine să servesc masa. Nu face nu știu ce. Păi de ce fac chestia asta?
Pentru că, în copilărie, mama mea m-a cicălit de fiecare dată că nu o ajut în bucătărie. Eu aș fi stat și m-aș fi jucat și m-aș fi tolănit toată ziua la soare, dar maică mea a insistat că pentru a avea o viață de succes și pentru a avea o căsnicie, pentru a fi o soție eligibilă și iubibilă de către un partener, trebuie să fie o bună gospodină. Ca să mă iubească soacra, trebuie să sar repede și să o ajut. Chit că eu n-am niciun chef în ziua aia. Poate sunt la menstruație, poate am o durere de cap, o migrenă, poate pur și simplu n-am chef să pun masa, dar eu mă forțez, mă aduc în stare să ajut. Iată, sunt acest om care ajută la toate. Și atunci, bineînțeles, îl voi judeca pe prietenul meu care, deși este invitat la masă ca toți ceilalți, nu vine, domnule, în bucătărie să mă ajute să tai tortul meu aniversar, etc. Care este a treia întrebare? De ce anume îi acuzi pe alții cel mai frecvent? Bineînțeles, toate aceste trei întrebări pot revela aceleași lucruri, dar sunt formulări diferite pentru ca oamenii să înțeleagă despre ce este vorba. Că ce mă enervează poate să fie totodată ce acuz cel mai des la alții și ce judec cel mai des la alții, dar le-am pus în contexte diferite pentru a putea fi percepute, pentru că de fiecare dată mesajele mele ies din mine într-un anume fel, dar se lovesc inevitabil de unghiul vostru de percepție. Poate cu voi nu rezonează cuvântul enervează. O să spuneți, pe mine nu mă enervează nimic la nimeni. Bine, atunci ia întrebarea următoare. Ce judeci cel mai des la alții? Păi eu nu judec niciodată pe nimeni. Bine, atunci ia și spune de ce îi acuzi pe ceilalți, de ce anume îi acuzi pe ceilalți. Da? Cele trei întrebări, de fapt, reprezintă una și aceeași întrebare. Dar haideți să vedem care sunt și aspectele pozitive, care pot fi tot proiecții personale. Ce invidiez cel mai des la alții, da? Sau ce invidiez la alții? Pentru că la baza invidiei, de fapt, se ascunde o admirație secretă. Nimeni nu invidiază pe cineva pe care nu-l admiră. Spre exemplu, eu dacă fac această muncă de YouTuber, creator de conținut, nu pot să-l invidiez pe un tâmplar sau pe un dulgher. N-am de ce. Câmpurile noastre de activitate sunt complet diferite. Dar dacă este cineva care face același lucru ca mine, vorbește despre spiritualitate, vorbește mai elocvent decât mine, atunci pot să spun că o invidiez. Spre exemplu, aș putea să invidiez pe o altă tipă care vorbește foarte frumos despre spiritualitate, care expune subiecte similare cu ale mele și așa mai departe. Așa că, ce invidiez la alții pornește dintr-un sentiment de iubire secretă, de admirație față de celălalt. Și ceea ce invidiez la alții va releva întotdeauna lucrurile de care eu sunt capabilă, dar pentru care nu sunt dispusă deocamdată să lucrez. Pentru că am oarecare reticență, poate că sunt leneșă, poate nu vreau să mă perfecționez, nu vreau să mă șlefuiesc. Aș putea să ating gradul de performanță al oricărui om pe care eu îl admir, doar că trebuie să depun foarte multă muncă, perseverență, răbdare și așa mai departe. Și atunci aceste aspecte relevă că zace și în mine aceeași calitate, dar nu sunt dispusă să muncesc. Mergem mai departe cu această analiză. De ce nu vreau eu să muncesc pentru chestia asta? Și ajungem probabil tot în copilărie, când probabil am pus mâna pe o pensulă și am pictat, sau am pus mâna pe un instrument muzical și am cântat, sau am încercat să vorbim foarte elocvent și foarte frumos despre anumite teme și cineva din familie ne-a luat așa la mișto și a spus, dacă o să scrii poezie, o să mor de foame. Dacă o să pictezi, o să se aleagă praful de tine. Nu o să faci nimic în viață cu chestiile astea. Și atunci, aceste lucruri reprezintă acele aspecte din noi pe care noi le-am dat la o parte pentru a fi acceptați de membrii familiei noastre sau de cei care se perindau în jurul nostru. De multe ori admirăm un pictor de succes. Dar noi spunem, n-aș putea să fac asta, n-aș putea eu să trăiesc din pictură. Dar dacă da, iată că acela pe care tu-l admiri trăiește din pictură. Iată că acela pe care tu-l admiri că a scos o carte și are succes cu acea carte, face bani din acea carte. Mulți, puțini, nici nu contează. Dacă tu ai auzit de el, înseamnă că este cineva deja cunoscut. Este cunoscut de cel puțin o persoană și anume de tine, cel care îl admiri și îl invidiezi în secret. O altă întrebare care poate să releve acele proiecții pozitive din noi, dar pe care am refrazat-o, bineînțeles,
Ce admir la alții? Pentru că, spuneam eu, în spatele invidiei se ascunde o admirație. Ce admir? Păi, dacă ar fi să mă iau după comentariile pe care mulți dintre voi mi le faceți, să știți că cele mai dese pe care eu le-am remarcat sunt acelea legate de elocvența mea, de dicția mea, de felul în care vorbesc, de felul în care articulez cuvintele. Și de fiecare dată întorc complimentul acelor persoane și spun acele lucruri sunt și în voi. Având o discuție 1-la-1 cu cineva care mă admiră tocmai pentru aceste calități, mi-am dat seama că are o înclinație deosebită pentru gramatică. I-a plăcut întotdeauna gramatica, o pasionează. Paula, în cazul în care mă urmărești sau urmărește acest material, să știi că este despre tine vorba, pentru că ea are această înclinație și pasiune pentru gramatică, pentru că ea a lucrat foarte mult la aceste aspecte din viața ei, ea admiră coerența limbajului meu, admiră dicția, admiră intonația, admiră felul în care articulez cuvintele și așa mai departe. Deci acele lucruri se regăsesc în mod clar în tine. Faptul că ele sunt calitățile tale înseamnă că proiectezi și asupra celorlalți, adică le observi și la ceilalți mai presus de orice alte lucruri, da? Comportamentul meu poate să fie deraiant în foarte multe aspecte. Pot să fiu un om obraznic, pot să fiu un om agresiv, ceea ce și sunt, să știți, foarte mulți dintre voi nu știu, dar eu am o agresivitate care se manifestă și pe care o folosesc cu utilitate în materialele pe care eu le filmez. Felul în care apăs pe cuvinte, felul în care fac afirmații și nu bălmăjesc cuvintele, sunt bazate pe o agresivitate care zace în mine. Această agresivitate, în loc să o folosesc bălăcărindu-l pe altul, judecându-l pe altul, bătându-l sau dând cu picioarele, eu o folosesc apăsând mai tare pe cuvinte, apăsând pe râuri, pe țâuri, pe șâuri. Și atunci iese din mine această lamia care este foarte vulcanică și foarte agresivă. Și toate aceste, să spunem că eu am în mine o grămadă de defecte, dar pentru un om care este atras de gramatică, este pasionat de lingvistică, de felul în care cineva vorbește, acela mă va vedea ca o zână. Va ignora toate celelalte aspecte negative pe care eu le posed și le manifest din plin la exterior, dar va spune, dom'le, mi se pare o tipă super inteligentă. Ai văzut ce gramatică bună are? Pentru că acest lucru este lucrul pe care tu îl valorizezi și îl prețuiești cel mai mult la tine însuți și îl prețuiești și îl remarci și la celălalt. Dar, bineînțeles, este bine întotdeauna să ne păstrăm o percepție cât mai largă despre ceilalți. Cu cât avem această percepție mult mai largă, putem să vedem și aspectele pozitive și aspectele negative. Pe cele pozitive să le luăm, să ne lăsăm duși de acestea și purtați spre a fi inspirați, spre a le folosi și noi, spre a le integra în viața noastră, iar acele aspecte pe care le vedem negative să le folosim pentru a ne descoperi proiecțiile noastre proprii negative și pentru a ajunge să evoluăm din ele, fie utilizându-le într-un mod practic și util, fie conștientizându-le pur și simplu ca fiind ale noastre. Și atunci, dacă folosim acest tool de autoanaliză, care este cel mai important tool de autoanaliză din punctul meu de vedere, atunci vom avea un overview sau o vedere de ansamblu mult mai mare despre noi înșine. Vom vedea că în noi zace și prostia și nesimțirea celui pe care îl acuzăm la exterior. Vom vedea că în noi zace și calitatea aceluia de a se afirma, de a-și găsi curajul, de a-și auzi, de a-și găsi vocația, menirea în această viață. Da? Și atunci noi devenim mai întregi, mai compleți. Cu cât vom deveni mai întregi și mai compleți și vom retrage în noi toate aceste proiecții, cu atât vom fi oameni mai împăcați, compleți și cu atât proiecțiile noastre de la exterior vor fi la fel de echilibrate. Vom vedea atât pozitiv cât și negativ în ceilalți, precum vedem pozitiv și negativ în interiorul nostru. Dar cu cât eu îmi păstrez asupra mea doar aspectele pozitive, lumea mi se va părea ostilă. Lumea va fi plină de oameni care sunt potrivnici, care vin să-mi mănânce din lumină, ferească Dumnezeu. Eu mi-am dobândit lumina, ce e cu atâta întuneric în această lume? Și este cazul multora care vin și mă acuză că sunt un fals profet sau că sunt nu știu cum rătăcită și cu diavolul și spun, domnule, dacă tu ai fi cu adevărat în Dumnezeu, despre care singur rostești că este unitate, că este totul, că este absolutul, că este unicul, că este singurul, da? Atunci ai putea să vezi că toate lucrurile sunt în armonie așa cum sunt. Și atunci, dacă tu te pui pe poziție de sacru, tu încerci să te separi de însăți dumnezeirea ta din tine. Pentru că Dumnezeu este unitate între cele două poluri, nu este dezbinare, da? Haideți să mergem mai departe cu prezentarea mea și să aduc în sfârșit elefantul cel alb, elefantul
elefantul cel mare din încăpere, pentru a sparge și buboiul acesta de care probabil mulți sunteți conștienți, unii mi-o spun, alții nu mi-o spun, dar probabil că o gândesc, dar este și normal să o gândiți pentru că și eu am gândit acest lucru despre alți oameni spirituali pe care i-am urmărit cândva în viața mea. Adesea în lumea aceasta oamenilor care vorbesc despre spiritualitate sau filozofie New Age, există acest termen că proiectezi, dragul meu, proiectezi. Dacă cineva le spune ceva rău despre ei înșiși, ei pun această fațadă și spun proiectezi. Să nu spunem ei, este valabil și pentru mine. Fraza mea generală cu care eu întorc orice compliment pe care îl primesc pe YouTube sau pe Facebook este: toate aceste lucruri frumoase pe care le remarci despre mine sunt deja în tine, altfel nu ai fi putut să le remarci. La fel întorc și criticile. Dacă cineva remarcă ceva urât și negativ la mine, spun toate lucrurile acestea sunt despre această persoană. Nu adesea întorc un răspuns celor care vorbesc în termeni negativi. Dar, deși am această frază, haideți să vă spun de ce nu iau adesea comentariile pe care le primesc de la exterior în mod personal. Nu le iau în mod personal pentru că, în general, raportul pe care noi îl creăm între noi, aici, în momentul acesta în care eu vorbesc prin aceste materiale de YouTube, nu este din start unul echitabil. Voi aveți posibilitatea să mă vedeți, să mă analizați, să-mi vedeți gesturile, mimica, să-mi ascultați cuvintele, să-mi ascultați mesajul, dar eu nu am posibilitatea să văd cine se află în spatele celui care tastează de zor un comentariu lung sau scurt, cu critici sau cu laude. De aceea, nu iau asupra mea ca fiind o proiecție personală când primesc critici. Spun: domnule, acest om doar a vrut să se afirme, doar vrea să spună ceva despre el însuși, vrea să capteze atenția mea într-un fel sau altul. Este gestul acela sălbatic prin care zice: sunt aici, mă vezi, exist. Și foarte multe comentarii sunt, în general, foarte discrete și frumoase, dar mai sunt unii, spre exemplu, care îți plasează ceva ca un fel de challenge prin care tu să le răspunzi. Este un soi de provocare, un soi de ațățare prin care vor să primească un răspuns. Iar acel lucru îl văd ca pe o dorință de atenție, da? Vor ca eu să comunic unul la unul cu ei. Și de fiecare dată, în momentul în care aș putea să le răspund, mă gândesc de 2 ori și spun: domnule, dacă eu îi răspund acestui om și are acest gen de gândire sau această pornire sau această prejudecată despre mine, ce rezolv eu scriindu-i un comentariu? Nu voi rezolva nimic. Vor veni alte 15 comentarii înapoi prin care nu am găsit absolut nicio soluție, niciunul dintre noi nu a evoluat, ba din contră am pierdut resursele noastre cele mai importante și anume timpul și energia. De aceea, multora dintre aceștia nu le răspund. Dar, trebuie să fiu sinceră, sunt unele comentarii care mă provoacă și mi-apasă butoanele. Acelea reprezintă proiecțiile mele. Da? Dacă cineva m-a provocat și m-a făcut sângele să clocotească, acela a stârnit una dintre proiecțiile mele. Mi-a mișcat una dintre oglinzi. Bineînțeles că acest lucru nu este vizibil la exterior, nu-l pot face public pe loc, dar eu mă retrag, să aveți încredere că mă retrag în sinea mea și macerez acel lucru, îl analizez, îl trec prin filtrul acestor întrebări, văd care este proiecția mea și decid dacă răspund sau nu și din ce loc răspund sau nu răspund la acel mesaj. Așa că îmi fac întotdeauna procesul de autoanaliză. În general, să știți că am găsit foarte multe surse de inspirație din comentariile negative, dar și din comentariile pozitive, dar mai mult din comentariile negative. Pentru că acelea m-au ajutat să văd cât am fost eu de clară în mesajul pe care l-am transmis. Dacă eu am transmis un mesaj și omul acela vine și găsește un unghi, o fereastră care nu a fost acoperită de mine, evident că voi veni cu un follow-up, cu un soi de sequel sau cum se spune, la o continuare a materialului respectiv prin care doresc să aduc clarificări. Așa că folosesc energia negativă care a fost lansată, da, cineva mi-a aruncat o bilă de foc, eu am primit-o drept în față fără nicio posibilitate de apărare, că în general omul care aruncă o critică pe YouTube nu mai stă să-mi urmărească mie alte materiale, nu mai stă să-mi asculte răspunsul și raționamentul din spate și m-a înjurat și a plecat. Dar ce pot să fac eu că acum această minge a fost primită în pieptul meu? O iau și o macerez, o alchimizez, o transform și isc din ea un material prin care perfecționez felul în care emit mesajul pe mai departe. Așa că, iată, proiecțiile noastre sunt un tool neprețuit de evoluție, de perfecționare, de întregire, de evoluție, da? Cred că am mai spus evoluție la început, mă rog.
Haideți să mergem mai departe cu aceste lucruri. Dacă în lumea spirituală spuneam eu că oamenii spun proiectezi, dragul meu, nu este despre mine, eu sunt doar o oglindă. Și este valabil pentru unii oameni că resping sau pur și simplu, cum se spune, fac să ricoșeze prin ei toate criticile care vin, respingându-le nu vor evolua absolut deloc, sau sunt alții care primesc bila de foc în piept, se sufocă, asta este, neacă în propriul lor sânge, în propriul lor venin și după aia o transformă și alchimizează și scot alte materiale sau alte lucruri creative la exterior. Dar sunt unii oameni care, să spunem că le evită. Și atunci am venit și pentru ei cu acest set de întrebări. Când te uiți la cineva și spui, eu sunt spiritual de acum, pe mine nu mă mai afectează lucrurile astea, sunt în armonie cu mine, dar am 3 întrebări pentru tine. Te deranjează? Dacă cineva ți-a spus ceva, te deranjează? Dacă te deranjează, da, a trezit în tine o proiecție. Trebuie să admiți acest lucru în liniștea corpului tău, da? Și în liniștea gândurilor tale. O analizezi, o alchimizezi, o transformi în ceva pozitiv sau, dacă n-ai reușit să o dibuiești, du-te mai în profunzime și analizează-o mai mult. A doua întrebare este, reacționezi? Da? Te face să-i dai un răspuns acelui om? Pentru că frumos mi-a spus un prieten de-al meu pe Facebook mai de mult, atunci când cineva îți plasează un comentariu negativ care nu te deranjează, este ca și când cineva ți-a adus cadou, un cadou urât, spre exemplu, da? Și în momentul în care tu reacționezi, înseamnă că l-ai primit, da? Ți l-ai însușit, admiți că acel urât este despre tine, sau dacă nu-l admiți ca fiind despre tine, este ca și când i-ai lăsat cadoul în mână. Ce poate să facă omul cu cadoul său urât în brațe decât să și-l ia și să plece de unde a venit? Și asta mi-aduce aminte de o vorbă foarte frumoasă a lui Wayne Dyer, celebrul Wayne Dyer, care a spus așa: marea majoritate a oamenilor, să spunem că se duc la supermarket și este cineva pe stradă care zice, hey stupid, hey prostule, și te întorci. Mi se pare super inteligentă această frază pentru că în momentul în care tu te-ai întors, tu ai admis despre tine că ai putea fi prostul. Și te întorci, fie că ăla a spus altcuiva, fie că ți-a spus ție, de ce să mă întorc dacă eu nu găsesc această însușire ca fiind a mea? Dar eu am răspuns practic la un nume cu care pot fi și eu numit. Da? De ce te întorci când cineva îți spune, băi tâmpitule, ia uite-o și pe proasta asta, da? Că sunt vorbe dure pe care le auzim cu toții pe stradă. Păi dacă eu nu mă consider proastă, de ce să mă întorc? Nu mă întorc, ăsta nu este numele meu, nu mi-l asociez cu mine. Așa că, iată, acestea sunt 2 dintre întrebări, deci te deranjează ceea ce ți-a spus celălalt, dacă critica aceea te deranjează, nu poți să-i mai întorci fraza asta, proiectezi, dragul meu, sau dacă i-ai întors-o, măcar du-te acasă și fă-ți o autoanaliză, da? Apoi, dacă ai reacționat la ea în vreun fel, este iarăși proiecția ta. Și a 3-a întrebare este cât de des remarci acea critică. Spre exemplu, eu remarc critici pe care mulți oameni mi le fac. Unele dintre ele le ignor, altele par că au o anumită recurență. Par doar că au o anumită recurență, ele nu sunt recurente, poate sunt mai multe pe o altă scară pe care eu nu o văd. Dar mie îmi sare în ochi și ați văzut că am avut și eu scăpările mele în care am spus, domnule, sunt o grămadă de comentarii negative. Dacă ar fi să mă uit după statisticile pe care mi le afișează YouTube-ul, în general, eu primesc vreo 97 sau 98% de comentarii pozitive. Asta înseamnă că există un comentariu negativ per postare. De ce am putut eu să spun că sunt o grămadă de comentarii negative? Pentru că focusul meu s-a dus la cel care nu a înțeles mesajul. Focusul meu s-a dus la cel care mă critică și zice, păi nu ești structurată, ești varză, ești pe din afară. Pentru că este în mine tendința aceasta de a-i face pe toți să înțeleagă. De aceea, toată munca asta mea de a fi cât mai structurată, de a fi cât mai organizată, de a veni cu cât mai multe fișe în cariocă, iată, în cazul în care nu m-am exprimat corect gramatical, puteți înțelege din cele 70.000 de scheme, da? Și asta este tot o problemă de-a mea, o proiecție de-a mea, pentru că eu sunt un overachiever, așa se numește în engleză, sau un om care plusează cu capacitatea lui de învățare, pentru că în copilărie eu am fost judecată
da, sau pusă la colț că dacă nu înveți în această viață, o să ajungi un prost, o să ajungi un nei ca nimeni, da? Și atunci, ca să primesc afecțiunea tatălui meu sau afecțiunea celui care zicea că trebuie să înveți și să ai succes în viață, atunci zic, hai, iubește-mă, uite, pot și mai mult, vin cu note de 10 în carnet, iată cât pot să învăț, iată de câte sunt capabilă. Și asta fac și eu în mod discret, dar care este probabil bine primit la exterior vis-a-vis de urmăritorii mei sau cei care mă urmăresc în general pe YouTube, da? Devin din ce în ce mai bine. Overachiever-ul este perfecționistul, da? Care nu se mulțumește cu a livra un mesaj așa cum îi vine, ci îl structurează și îl împachetează și îl face în scheme și de cariocă, să-l prezinte cât mai impecabil, să nu existe nicio ferestruică, Doamne ferește, pe undeva prin care acel mesaj să fie prost înțeles. Bineînțeles că nu voi acoperi și nu voi mulțumi niciodată pe toată lumea, dar omul cât trăiește aspiră, da? Așa că acestea sunt întrebările pe care și le poate pune orice om care lucrează pe calea sa spirituală și aici nu este nicio rușine să recunoașteți, cu toții proiectăm, da? Deci nu vă puneți acest statut de sfânt, pentru că statutul de sfânt va atrage în jurul vostru numai draci, precum fac polii magneților, da? Cu cât voi vă aflați doar pe plus, ceilalți din jurul vostru vor fi pe minus. Și scopul în această lume nu este să vă plasați pe o poziție ierarhic superioară, ci să ajungeți la relații pe orizontală, să vă plasați pe același nivel cu toată lumea. De acolo veți reuși să ridicați lumea. Cu cât vă veți plasa ca sfinți, cu atât veți blestema lumea la prostie. Cu cât vă veți plasa mai deștepți decât ceilalți, cu atât veți condamna pe ceilalți să fie incompetenți, incapabili, nevolnici, dornici de ajutor, da? Și de aceea este bine să echilibrăm întâi aceste aspecte noi înainte de a vorbi cu ceilalți. Și aveam eu aici o vorbă că dacă zic cât de des remarci acea critică la exterior, spuneam eu că Dumnezeu se află atât în interiorul meu cât și în afara mea. Adică sufletul meu este în aspectele pe care eu le accept despre mine însumi, dar și în aspectele pe care eu le-am renegat, le-am reprimat și le proiectez pe chipul celorlalți. Așa că este bine să ascultăm de ambele voci. Și aveam o vorbă românească aici, dacă 3 oameni îți spun că ești beat, atunci ar fi bine să te duci la culcare. Dacă auzi des o anumită remarcă despre tine, băi, la mia, știu eu că vorbești de chestii spirituale, dar recunoaște că ești și tu rătăcită uneori sau că recunoaște că nici tu nu știi ce să faci în toate situațiile. Băi, am auzit vorba asta odată, am auzit-o de 2 ori, am auzit-o de 3 ori, o iau și mă duc cu ea în autoanaliză. Și așa este. Nu dețin răspunsurile la toate problemele din lumea aceasta. Spre exemplu, sunt oameni care vin către mine cu tot felul de boli și îmi spun, oare despre ce este vorba? Zic, domnule, mergeți la un medic specialist. Eu spun că există o cauză emoțională la baza tuturor bolilor, dar nu trebuie să negăm dezvoltarea științei și tehnicii în această lume, care ne poate ajuta în prima fază să scăpăm de simptomele cele mai grave și ulterior să căutăm să ne facem o autoanaliză, să ne echilibrăm energiile astfel încât acea boală să nu mai reapară în viața noastră. Dar nu dețin răspunsurile la absolut toate întrebările. Și așa că recunosc și admit în mine faptul că atunci când cineva îmi remarcă de mai multe ori o anumită problemă, că este posibil să fie proiecția mea. Sau că este într-adevăr proiecția mea. Și mă duc și o analizez, văd dacă este așa sau nu este așa, dacă este așa, ce pot să fac și cum pot să o rezolv. Da? Totul pentru evoluție, totul pentru soluție. Și haideți că nu sunt aici să pozez în sfântă, vreau să vă spun care sunt și proiecțiile mele personale și eu o să ajungem iarăși, cred că, cu materialul la o oră. Da? Mi-am notat vreo 5, bineînțeles că mai am unele pe care mi le tratez de una singură, mai am altele pe care le tratez aici pe foaie de față cu voi, altele care mi-au scăpat din vedere în momentul în care am întocmit fișa în cariocă, da? În general, proiecțiile noastre sunt aspecte inconștiente din noi, da? Le conștientizăm doar când interacționăm cu alții. Eu nu pot vedea în tine ceva ce nu este deja în mine. Nu pot vedea în cineva profunzimea de care este capabil dacă eu nu posed acea profunzime. Pe principiul unui proverb românesc care zice: numai un hoț poate să recunoască când altul este în stare să fure, da? Numai un hoț vede un alt hoț, pentru că el știe cum îți joacă ochii în cap, la ce ești atent, cât de frecvent îți lingi buzele, cât de neliniștit ești cu mâinile, da? Își remarcă limbajul corpului pe care el însuși îl practică în momentul în care vrea să jmanglească ceva, da? Așa că, haideți să vă spun câteva dintre proiecțiile mele sau ce mă deranjează pe mine. Sunt lucruri pe care le conștientizez acum și asupra cărora lucrez și în momentul în care le văd, le remarc în jurul meu, îmi spun
proiectez acum și lucrurile acestea țin de mine, da? Și acest lucru îmi drămuiește foarte mult reactivitatea pe care o am la exterior. Primul, netreziți. La mine a trecut printr-un proces de trezire spirituală. Știu că este un termen pe care mulți îl puteți interpreta în fel și chip. Nu am altul la dispoziție ca să spun procesul prin care am trecut. Eu îi spun mai degrabă un proces intens de autocunoaștere, de deschiderea percepției, de lărgirea empatiei, de captarea aspectelor mele de umbră, de înțelegerea lor și așa mai departe. Să spun că nu-mi plac netreziții. Ce înseamnă netreziții? Oamenii care nu sunt preocupați de spiritualitate, oameni care îmi spun mai lasă-mă în pace cu teoriile tale, mai lasă-mă în pace cu psihologia, că eu mă concentrez pe ce să pun pe masă, eu am dedus copiii la școală și la grădiniță, eu sunt foarte ocupată, am nu știu câte facturi de plătit, etc. Da? Și să spunem că la mine zice, cum frate să nu te preocupe sufletul tău, care este esența, fără sufletul tău nu existi, facturile tale nu există, copiii tăi nu există și așa mai departe. Mă deranja. Și acum, haideți să vă spun o realitate. Cei mai mulți prieteni ai mei sunt oameni extrem de analitici și extrem de pragmatici. Pe niciunul nu îl preocupă spiritualitatea. Să spunem, da? Și am prietenă care este contabilă, am prieteni care sunt corporatiști, am prieteni care sunt cu finanțe, cu bănci și așa mai departe. Deci numai cifre și date exacte. Deci, efectiv, dacă stau să-i număr, sunt mulți care sunt cu bănci, mulți care sunt pe finanțe, mulți care sunt pe contabilitate, pe cifre și concret. Pentru că eu sunt pe acest norișor de abur și plutesc în sfera spiritualității, în 5D, în 6D, în 1000D. De ce am acești prieteni în jurul meu? Ca să mă întregesc, oameni buni, pentru că sufletul meu dorește să fie întreg. Și v-am spus în materialul acela despre cum hobby sau succes, da? Că în mine zac calitățile și defectele ambilor părinți. Tatăl meu este pragmatic, este structurat, este logic, e pasionat de cifre. Mama mea este pe chestii spirituale, mistice, ezoterice și așa mai departe. Dacă eu am ales să trăiesc foarte mult în sfera aceasta a misticismului, alchimiei, ezoterismului, spiritualității, bineînțeles că la exteriorul meu vor fi toate acele aspecte pe care le posedă tatăl din mine sau o altă jumătate, jumătatea mea masculină, energia mea masculină. Oamenii aceștia sunt atrași inevitabil în viața mea. Dar haideți să vă explic și cum am reușit să echilibrez această situație și cum nu îi mai judec pe acești oameni în viața mea, reușind să am o relație cât de cât echilibrată cu ei, da? Să nu mă laud. În momentul în care am realizat că toate aceste lucruri pragmatice, concrete de care ei sunt capabili sunt proiecțiile mele, le-am luat asupra mea și am spus, da, acestea sunt calitățile tatălui meu. Și eu în prima parte a vieții mele am fost efectiv doar pe cifre, cum să fac bani, cum să fiu mai bine văzută la locul de muncă, care erau probabilitățile când ajungeam într-un loc să mi se întâmple ceva și să-mi iau o asigurare de călătorie. Da? Totul trebuia planificat, totul trebuia strategizat, organizat. Și în momentul în care am înțeles acest lucru, mi-am mai spus așa, de ce să-i judec pe oamenii aceștia că nu au preocupări spirituale? Câtă preocupare mai am eu în ziua de astăzi pentru finanțe, bănci, contabilitate? Zero. Așa că și ei pot avea zero preocupare pentru spiritualitate. Când am făcut pace cu acest lucru, miracolul s-a produs în jurul meu, oameni buni, și eu nu o spun de ieri de astăzi, ci pur și simplu de ceva vreme, cu prietena mea, nu, venea să-i spun numele, dar știe și am să o atenționez că am filmat acest lucru în materialul de astăzi. O prietenă turcoaică, da, de-a mea, este contabilă, este expert evaluator, da? Este super pe cifre, pe date, pe nu știu ce. A început să-mi vorbească despre visele ei, a început să-mi vorbească despre felul în care manifestă, a început să-mi vorbească despre premonițiile ei, despre chestiile astea spirituale care se întâmplă în viața ei. Altă prietenă cu care mă întâlnesc aproape zilnic, lucrează în finanțe și ea este acum preocupată de tot ceea ce ține de suflete pereche, de tarot, de ezoterism, de sincronicități. Pentru că am permis în sinea mea că și eu sunt la fel de pragmatică ca ele, astfel acceptând în mine atât acele aspecte pozitive, să spunem că am pus pe pozitiv aspectele spirituale, dar acceptând și că sunt și pe pragmatism, da? Ce am generat în jurul meu? Am generat și am dat posibilitatea celui din jurul meu să nu fie doar drac, ci să aibă și aripi și să fie înger. Astfel, toți oamenii aceștia din jurul meu au început să aibă înclinații spre psihologie, spiritualitate, ezoterism, vise, sincronicități și așa mai departe.
Am egalizat lumea din jurul meu, nemai judecându-i și nemai dându-i la o parte. Așa că lumea este perfectă așa cum este și că, de fapt, lucrăm doar cu noi înșine în a ne accepta pe deplin pentru a putea accepta lumea care se află în jurul nostru. Și acesta este un statement profund cabalistic sau din Zohar, dacă vreți, dar nu are legătură cu cărțile din care se extrage, că se extrage din absolut toate cărțile religioase, ci este efectiv lucrătura pe care noi avem de făcut în acest plan. Venim aici să percepem lumea măluoasă și apoi, purificându-ne pe noi, să purificăm și percepția noastră asupra lumii, purificând lumea însăși. Așa că aviz acelora care așteaptă noul pământ să aterizeze de undeva sau să aterizeze pentru că se aliniază niște astre, noul pământ vine abia când noul pământ se iscă în tine însuți. Da? Și ăsta are un timing diferit pentru fiecare dintre noi. A doua categorie, de ce mă deranjează la ceilalți. Gândirea nestructurată, iată, sau cuvintele spuse alandala. Eu am fost foarte nesigură pe mine în copilărie că vorbesc corect cuvintele în limba română, pentru că eram născută într-o familie bilingvă. De aceea, de fiecare dată când le bălmăjeam ceva copiilor, în mine apărea îndoiala, oare le-am trântit un cuvânt în turcește sau le-am spus în românește. Pentru că am avut această nesiguranță și pentru că tatăl meu a prețuit întotdeauna sau m-a apreciat întotdeauna doar când am avut rezultate bune la școală pentru 10, iar pentru minus 10 mă critica, am devenit acest perfecționist, acest overachiever despre care spuneam. Și am zis să plusez pe limba română și de-a dracului n-am să mă las să spună lumea despre mine că sunt vreo agramată, vreo bălmăjită, vreo bâlbâită și așa mai departe. Bineînțeles că toate aceste lucruri pe care eu le comunic în ziua de astăzi și stilul în care vorbesc și apăs pe cuvinte, reprezintă un soi de lucru pe care l-am avut dintr-o rană mai veche de-a mea. Așa că am lucrat intens la gramatică, eram foarte bună la limba română, am avut numai 10, am luat chiar și la BAC 10, peste tot numai 10, mergeam chiar și la olimpiadele de limba română, pentru că eram foarte pasionată și încrâncenată să acopăr această slăbiciune pe care o simțeam în interiorul meu. Bineînțeles, acum, fiind un om foarte educat și care vorbește corect gramatical și care are un vocabular destul de variat, pentru că a citit și a învățat și a reținut, judecam în jurul meu oamenii care erau agramați. De multe ori îmi pierd răbdarea cu oamenii care încearcă să să-mi comunice ceva, trântindu-le cuvântul mai pe scurt. Spre exemplu, cineva îmi spune în 2 fraze ceva și eu spun, îmi zice, m-am simțit așa, nu știu, rănit în inimă pentru că nu știu ce, cineva mi-a spus și eu zic, te simțeai mâhnit, da? Și mă duc cu agresivitate pentru că nu mai am răbdare să-mi descrie ceva ce eu aș putea să spun într-un singur cuvânt, da? Sau am această pasiune pentru originea cuvintelor și întotdeauna explic omului, vezi că ai folosit cuvântul într-un context complet nepotrivit. Și am fost așa pe overdrive și tot atacam oamenii și tot îi judecam, spuneam, aoleu, n-am chef să vorbesc cu ăla, că până își adună cuvintele mă apucă ora 12 sau îmi cresc mustățile, spuneam eu, da? Și apoi mi-am dat seama că fiecare om are aria lui de specialitate. Poate el nu este bun la gramatică, dar este bun să-mi spună o vorbă bună, sau este bun să mă îmbrățișeze, sau este bun să mă asculte. Și în momentul în care am descoperit că omul acela nu poate fi judecat doar printr-un singur filtruleț pe care îl țin eu în pupila mea morțiș și pe care refuz să mi-l scot din ochi, da? Prin bârna pe care eu am-o în ochii mei, îl acuz pe celălalt care are un gunoi în ochii săi, mi-am dat seama că omul acela este valoros în multe alte aspecte și zic, ok, ce nu văd eu la omul ăsta doar pentru că mă cramponez de gramatica lui precară? Și am descoperit că oamenii din jurul meu au imense calități. Sunt oameni pe care simt nevoia să-i îmbrățișez pe stradă. Este o femeie care îmi dă cu mătura în parc, care probabil nu are nici gramatică, nici structură, nici logică, nici spiritualitate, nici inclinații pentru ezoterism și psihologie, dar atunci când o salut și îi spun bună ziua, zice, bună mamă! Îmi vine să plâng, îmi vine să o îmbrățișez, o consider o bezea umană, da? Îmi vine să o mănânc de vie. Are această calitate empatică, căldură sufletească. Cum pot eu să ignor acest lucru doar pentru că a făcut un dezacord între subiect și predicat, da? Și adesea lucrurile pe care le judeci sunt propriile tale proiecții. Oameni buni, eu, în momentul în care vorbesc despre un nume feminin românesc, îi spun Lu Maria, Luana, Luiza și așa mai departe, da? Pentru că eu însămi sunt o agramată mascată.
Și în loc să spun Mariei, Elenei, Anei și așa mai departe, eu spun lui Ana, i-am dat lui Ana 3 lei, i-am dat lui Maria 4 lei și așa mai departe. Deci, în mine zace acest monstru. În momentul în care eu sunt provocată sau spuneam eu că adevărata natura omului iese în momentul în care îl iei prin surprindere cu ceva. Îmi trântește cineva o întrebare, nu sunt capabilă nici de structură, nici de gramatică, nici de logică, de toate lucrurile pe care eu le judec la exterior. Atunci o să îngaim un sunet, că ceva de genul ăsta, pentru că am fost luată prin surprindere. Dar dacă am timp să mă pieptăn, să mă aranjez, să-mi structurez subiectele, să vin în fața camerei, să știu care este formula de salut, mă fi documentat asupra definiției subiectului abordat, păi da, atunci sunt impecabilă, perfecționistă, overachiever și nimeni nu poate fi ca mine. Și îmi vine să râd pentru că era o glumă prin care se spunea, m-am dus la medic să mă vindec de ego-ul meu gigantic și acum sunt mai bun decât voi toți. Cam așa și cu mine, da? Să mai și glumim. Haideți să vedem care mai sunt alte lucruri pe care eu le-am judecat, le judec și în continuare la alții, dar pe care le temperez în momentul în care îl trec prin filtrul autoanalizei. Ventingul. Nu reiese asta din toate materialele mele, urăsc omul care se victimizează fără rost. Ce înseamnă fără rost? Omul care doar se plânge și nu vrea să asculte soluțiile. Dar cine mai face acest lucru, oameni buni? Eu sunt berbec. Berbecul pufăie aer încins pe nări în momentul în care se enervează pe ceva. Eu atunci spun lucruri doar ca să mă răcoresc. Eu nu am nimic cu omul din fața mea, dar am nevoie să fac un foc de tabără imens pe care apoi să-l sting în 5 minute. Sunt înflăcărată, sunt pasională, spun verde în față, spun ce îmi vine în gură, dar după aceea mă calmez. Ce înseamnă asta altceva decât venting, da? Este venting. Venting înseamnă ventilare, da? Îmi răcesc gura. Este ca pocnitul din aripi al acelor rațe care se ciondănesc pe lac și după aceea se depărtează una de alta, dau din târtiță și pocnesc din aripi ca să se relaxeze din furia pe care au acumulat-o. Și eu fac aceste lucruri. Nu le vedeți aici pe cameră, dar în viața privată, da. Spun, ce m-a enervat, am nevoie de 3 zile de autoanaliză. Dar am spus că m-a enervat, da? N-am putut să țin în mine și să mă duc numai în introspecție. Și mă ajută acest lucru pentru că mă eliberează de boli. Dacă eu aș ține în mine și aș mocni, probabil că aș face, Doamne ferește, o boală din aceea gravă prin care se manifestă în general furia în corpul omului. Așa că și eu sunt capabilă de venting. Ventilez. Spun ce m-a enervat, chiar dacă nu mă interesează sfaturile și soluția celuilalt. Este o ușurare, o descărcare, o refulare, da? Spun, m-a enervat ăsta. Și după ce am verbalizat-o, am acceptat și m-am auzit pe mine că m-a enervat ăla. Ventingul iată că este util în această situație. Auzindu-mi cuvintele care se ciocnesc acum de ciocănelul și scărița mea, zic, domnule, ce tocmai am orăcăit? Am orăcăit ceva. Deci despre ce este vorba? E despre ăla sau e despre mine? Pot să mă duc acum că l-am auzit din exterior și să mă duc și să analizez ce este cu această proiecție a mea. Așa că și eu sunt capabilă de venting, oameni buni, îl fac adesea doar ca să mă aud și atunci când mă aud prea des că am spus aceeași remarcă, zic, domnule, ar cam trebui să mă duc la culcare. A patra caracteristică, nesimțiții, leneșii, indolenții. Băi, cum poate să fie omul ăla nesimțit? V-am dat deja un exemplu, mergem să spunem pe undeva și mă deranjează că cineva nu vine să te ajute în bucătărie. Nu vine să spună, cu ce pot să te ajut, pot să fac și eu ceva. Pentru că în copilărie, fiind crescute 2 fete, mama a încercat să echilibreze tascurile sau sarcinile zilnice din ale casei, astfel încât să nu o facă pe una să se simtă în permanent servitoare și să nu o facă pe una să se simtă întotdeauna specială. Asta fac mamele în general când au 2 copii, nu vor să-l facă pe unul să se simtă mai puțin iubit. De aceea ea spunea, du-te și ajută-o și tu pe soră ta dacă vezi că prăjește șuberecuri sau face nu știu ce cartofi prăjiți. Du-te și ajută-o și tu pe soră ta că spală vasele, nu mai sta aici lângă mine, da? Pentru că femeia nu vroia să sufere celălalt copil. Și atunci nouă ne-a rămas acest instinct, când stăm undeva în vizită, stau ca pe arcuri. Lasă-mă pe mine să aduc paharele. Cu ce pot să te ajut? Unde e coșul de gunoi? Că mă duc eu să arunc acest șervețel. Și nu stau relaxată ca un oaspete din acela tolănit care a venit acolo și zice, da, domnule, tu m-ai invitat, eu am venit aici să fiu servit, tratat, pentru că tu m-ai chemat pentru discuția noastră, nici de cum să te ajut la servire. Dar nu pot ieși din starea asta, neputând ieși eu, o am acolo, mocnită, inconștientă. Să spunem că ne adunăm vreo 3 sau 4 prieteni la o petrecere, da? Și acum eu am sărit și am ajutat. Dar niciunul dintre ceilalți nu se clintește.
Pentru că proiecțiile mele au rămas la exterior. Și eu aș fi zăcut oameni buni în canapea, mâncând chipsuri din castron, făcând firmituri pe nesimțite, lăsând un paharele aici colo, luând un șervețel și aruncându-l pe masă. Și eu aș fi făcut aceste lucruri, dar mi-am luat această calitate. Eu ajut, eu sunt un om implicat, eu văd că celălalt este la nevoie, de ce să nu mă duc eu să-l ajut? Dar în secret îl judec pe celălalt. Al naibii ăla niciodată n-ar veni să ne ajute, niciodată n-ar ridica un deget să facă ceva. Da? Și atunci sunt aspecte pe care le-am judecat la celălalt. Dacă sunt capabilă, iau acea judecată și spun, da mă, eu am vrut să stau. Și adesea, acum, după ce am judecat aceste aspecte foarte des la cei din jurul meu, când sunt la o petrecere și nu am chef să mă ridic, nu mă mai ridic și basta. Și să mă credeți pe cuvânt, unul dintre aceiași indivizi care vin se oferă să ajute. Pentru că de acum această proiecție de-a mea nu mai există la celălalt și i-am permis lui să fie cel care ajută, personajul pozitiv al petrecerii. Mergem mai departe. 5. Absența profunzimii, am zis eu, sau superficialitatea. Păi eu nu-mi spun despre mine, mergeți mai în profunzime, analizați, extrapolați. De ce sunteți leneși oameni buni? Nu fiți superficiali în procesul de autoanaliză. Pentru că și eu am dovedit sau dovedesc superficialitate în foarte multe alte aspecte ale vieții mele. Credeți că eu filmez aceste materiale pentru că mi-am dat cu aspiratorul prin casă, am băgat nu știu ce mașini de spălat, fac o grămadă de treburi? Nu. În momentul în care filmez, toate celelalte capitole din viața mea sunt tratate cu superficialitate. Nu acord atenție nimănui, spun lăsați-mă în pace că vreau să scriu ceva, vreau să mă documentez, vreau să structurez un mesaj. Vă rog frumos liniște, plecați acum, lăsați-mă în pace, comandați-vă ceva de mâncare pentru că eu am de filmat astăzi un material. Deci toate celelalte capitole din viața mea sunt tratate cu mega superficialitate ca să vărs toată profunzimea în aceste materiale filmate. Da? Așa că odată ce văd superficialitatea din mine și lipsa de profunzime, spre exemplu în procesul de curățenie a casei, eu nu o să fiu niciodată femeia care calcă rufele imediat, eu din potrivă îmi cumpăr numai lucruri care nu pot fi călcate pentru că nu-mi place să calc și basta. Asta nu înseamnă că celuilalt îi lipsește profunzimea doar pentru că nu știe el să-și facă autoanaliza. Nu știe să-și facă autoanaliza, dar este foarte profund în procesul de călcare al cămășilor. Da, și acestea sunt defectele mele pe care le întâlnesc des, cu care lucrez, pe care le iau adesea cu mine în intimitate și asupra cărora ponderez, analizez ca să văd unde am proiectat. Dar faptul că lucrez asupra lor mă face să am o relație mult mai echilibrată cu cei din jur. Nu-i mai judec. Da, domnule, poate că eu nu sunt bună, poate că eu sunt foarte bună la capitolul ăsta, dar asta nu înseamnă că tu ești prost în totalitate. Da, tu ești mult mai bun pe contabilitate, ești mult mai bun pe finanțe și așa mai departe. Și atunci, relația mea cu ceilalți oameni este una bazată pe empatie și pe deschiderea percepției. Ce se întâmplă când am percepția deschisă? Intru într-o conversație cu celălalt om știind că el poate posedă cunoștințe despre aspecte pe care eu nu le cunosc. În momentul în care intri într-o conversație din acest punct, poți doar să înveți. Altfel, nu faci decât să reciclezi tot ceea ce tu știi, doar recirculezi aerul învechit în habitaclu și te înneci cu propriile tale cuvinte pe care ți le repeți de dimineață și până seara. Dar dacă eu spun, nu sunt astrolog sau nu sunt psihologul de serviciu sau nu sunt la mia cea spirituală în această întâlnire la spart de semințe cu prietenele mele. Și când eu mă fac pe mine nimeni, le permit celorlalți să strălucească, să-și arate propria lor lumină. Și aflu de la o prietenă că există o grămadă de evenimente în București la care aș putea să mă duc și zic, super, ești o gură de aer proaspăt. Tocmai am aflat că se activează fântânile din Piața Unirii. Aflu de la altcineva că, nu știu, există nu știu ce facilități fiscale pentru creatorii de conținut. Wow! Este ceva ce aș putea să utilizez. Aflu de la altcineva că, nu știu, fiind evaluator, a estimat că scad prețurile la imobiliare. Wow! Poate aș dori să-mi cumpăr și eu o garsonieră sau un apartament. Învăț, practic, lucruri noi din domenii noi. Permit celorlalți să-mi învețe, să-mi arate din necunoscutul care era foarte negru pentru mine și în care proiectam tot ceea ce vedeam în interiorul meu. Retrăgându-mi proiecțiile, fac necunoscutul prezent în viața mea, înaintând prin el, învăț să-l cunosc și să descoper și să evoluez, da? Așa că acesta este materialul meu pe lung, că văd că am depășit o oră, despre proiecții.
luați și analizați toate aceste aspecte pe care voi le vedeți în viața voastră. Încerc să văd dacă am omis ceva, sper să nu, dar să mai renunțăm un picuț la acest perfecționism și fiecare să-și ia ce își permite. Sunt convinsă că aceia dintre voi care aveți o percepție deschisă ați învățat din cuvinte, dar și din limbajul perilingvistic, din tot ceea ce eu comunic prin gesturi, prin mimică și prin privirea mea. Dar haideți să nu omit acest exercițiu, este foarte important. Știu că am depășit foarte mult pragul răbdării unui om în fața camerei de filmat sau în fața telefonului pe care mă urmăriți, pardon. Și să vă propun un mic exercițiu de percepție, să-i spunem. Ieșiți într-un spațiu deschis, populat cu mulți oameni. Fie că sunteți într-un mall, fie că sunteți în parc, fie că sunteți, la plajă, da, să spunem, în perioada asta a verii. Și uitați-vă la oameni. Luați de acolo, izolați cu ochii voștri o persoană, la întâmplare, da, și nu există întâmplări. Și identificați instant 3 lucruri pe care le remarcați la acea persoană. Și când spun lucruri, nu mă refer la aspectele superficiale, mă refer la lucruri profunde. Ce gânduri credeți că îi trec? Ce stare credeți că are? Cum credeți că este acel om? Identificați acele 3 lucruri și notați-le mental sau pe hârtie, cum puteți voi, sau pe telefon. Acum, faceți același exercițiu forțându-vă privirea să vă uitați spre cineva care vă deranjează. Și spuneți care sunt 3 lucruri care vă deranjează la acea persoană. Și notați mental și acele 3 aspecte. Și astfel ați descoperit 3 aspecte pozitive și 3 aspecte negative din voi înșivă. Am făcut acest exercițiu cu cunoscuți din jurul meu, am întrebat o adolescentă ce vede la un personaj și era o femeie oarecare care avea un ghiozdan în spinare și care nu făcea absolut nimic. Și fata a văzut că este tristă, că este plictisită. Ea însă și era tristă și plictisită pentru că nu avea prietene cu care să se joace în spațiile de joacă, da? Am întrebat apoi o femeie în vârstă ce remarcă la o altă femeie care dădea să plece. Femeia își lua niște plase de pe o bancă și le punea pe umăr și își vedea de drum. Nimic care să iasă în evidență, nimic, ostentativ să spun. Iar această femeie a spus, văd că este o femeie care duce greul vieții sale, care e necăjită, care a trecut prin multe. Pentru că o cunosc pe această femeie care făcea această analiză, vă pot confirma cu mâna pe inimă că toate aceste lucruri pe care le-a descris sunt despre propria ei viață. Ea însă și-a trecut printr-o grămadă de dificultăți, îi spun adesea că a trăit cât 8 vieți de om pe acest pământ și în continuare este în picioare, o femeie foarte puternică. Iar ea remarcă toate aceste lucruri la cei din jurul său, da? Așa că faceți acest exercițiu uitându-vă la întâmplare. Și faptul că într-o mare de oameni, spre exemplu suntem la plajă, remarcăm numai cum este unul burtos sau cum femeia aia are celulită sau cum ăla, cum râde prea zgomotos. Nu v-ați întrebat vreodată, dar oare când mă întorc eu în camera de hotel, de ce nu mi-aduc aminte chipurile și fețele celorlalte mii de oameni care erau în jurul meu și mi-aduc aminte fix de personajul ăla? Pentru că pe acela ați proiectat voi. Cu cât sunteți mai fit, aveți pătrățele, mergeți intens și trageți la sală, veți vedea numai grași, obezi, oameni care nu au niciun pic de atenție asupra felului în care mănâncă, da? Dacă sunteți un om foarte controlat, vă îmbrăcați țiplă, sunteți după Neckermann, cum spunea taică-miu, după revista aceea nemțească, veți vedea numai oameni care umblă cu șireturile dezlegate sau care le atârnă tricourile sau care sunt șifonați la cămăși și așa mai departe. Toate aceste lucruri reprezintă proiecțiile voastre. Acestea fiind spuse, vă pup, rămâneți în lumină, dar țineți cont și de întuneric. Sufletul vostru vrea să fie întreg, întregiți-l, luați acele aspecte negative, nu le mai puneți ca pe bucigăl crucea cu crucea răsturnată și aruncați darți la tot felul de săgeți în ele, hulindu-le și urându-le, ci luați-le și spuneți, wow, ce am eu de învățat din faptul că sunt așa? Păi eu dacă sunt așa, înseamnă că l-am condamnat pe celălalt să fie așa. Hai să le luăm. Ce pot învăța eu din aceste aspecte? Pot învăța, spre exemplu, să mă dezvolt pe toate laturile și pe toate slăbiciunile pe care le am. Dacă admir ceva la celălalt, și eu pot să fac asta. Am nevoie doar să-mi deblochez rezistențele, acele vorbe pe care mi le-au spus alții că ar duce la insuccesul meu în viață, da? Și anulând toate aceste tipare, vom reuși să ne eliberăm și să ne strălucim lumina pe de-a întregul,
iar lumina cuprinde toate celelalte 7 culori. Da? Trebuie să integrăm în noi tot spectrul pentru a emana lumina unică, lumina albă. Vă pup, la revedere, rămâneți în lumină și țineți cont și de întuneric. Pa, pa!